Moment emoționant astăzi la finalul ședinței Consiliului Județean din această lună. Aleșii au votat în unanimitate desemnarea profesorului Ana Bejan drept cetățean de onoare al județului Buzău. Numirea s-a făcut la propunerea președintelui Consiliului Județean Petre Emanuel Neagu. Aleșii județului au votat cu unanimitate de voturi oferirea acestei distincții profesorului Ana Bejan. Doamnelor și domnilor consilieri, vă supun la vot proiectul de hotărâre privind acordarea unui titlu de cetățean de onoare al județului Buzău, doamnei profesor Ana Bejan. Cine este pentru? Premiul constând în diplomă, plachetă și o sumă de bani a fost primit de profesorul Ana Bejan cu mari emoții și lacrimi în ochi. Doamna prefect, cu mare drag și emoție, am onoarea și plăcerea să vă mânez această diplomă. Mulțumesc cu această ocazie la toți care s-au implicat ca să putem să realizăm acest lucru. Noul cetățean de onoare al județului Buzău a dorit să le mulțumească buzoienilor pentru tot ce au făcut de-a lungul timpului pentru românii de dincolo de Prut. Totodată, profesorul Ana Bejan a declarat că basarabenii se simt la Buzău ca acasă. Buzău este orașul gemene al Sorocii. Am avut și noi județ. În 99 am semnat primul protocol de Republica Moldova de colaborare cu județul Buzău. A participat la semnarea acestui protocol și președintele Republicii de pe atunci, Pietru Lucinschi, și a semnat protocolul domnul președinte Viorel Costadinescu. Sunt aici prietenii noștri. Premiul acesta, titlul acesta onorific, nu este numai pentru mine, pentru toți românii din Basarabia, care mă cunosc, care luptă pentru valorile noastre naționale. Premiul este în primul rând pentru românii de la Soroca, de județul Soroca. Profesorul Ana Bejan i-a dăruit președintelui Consiliului Județean Buzău, Petre Emanuel Neagu, o carte scrisă de Grigore Vieru, recitând pentru toți cei prezenți una dintre poeziile marelui poet basarabean. În vreme putrede și goală, pe mine, frate, cum să-ți spun? Pe mine m-au mințit la școală, că mi-ești dușman. Nu, frate bun, din Basarabia vă scriu. Dulci frazi de dincolo de Prut. Vă scriu cum pot. Și prea târziu, mi-i dor de voi și vă sărut.